Salutare toată lumea, este Răzvan și vreau să fac o promovare lui Avion cu motor. El are 18 ani, face multe topuri. Și am scris într-un comentariu: băi frate, vrei să-ți fac o promovare? El a zis cum vrei tu și am zis da. Și am zis bă, hai să fac și o promovare lui, că totuși îmi place videoclipul lui. Link în descriere și o să pun de aici o muzică. Șmecheră? Dați like dacă vă place, like și subscribe. Deci nu uitați să vă abonați la Avion cu motor și la canalul meu, dacă sunteți noi pe canal. Deci, eu am fost Răzvan, am făcut promovarea lui, e foarte șmecher. V-am pupat, pa, pa!